30 de specialiști din cadrul instituțiilor publice, ONG-uri și firme din județele Sibiu, Brașov, Mureș, Alba, Harghita și Covasna au dezbătut la Universitatea Româno-Germană soluțiile pentru promovarea ocupării forței de muncă, a formării și a incluziunii sociale. De asemenea, s-a analizat și stadiul privind dezvoltarea și implementarea Planului Regional de Acțiune pentru Ocuparea și Incluziunea Socială în regiunea Centru până în 2011. Proiectul are ca scop parteneriatele între instituțiile din regiunea Centru pentru proiectele care urmăresc atragerea de fonduri europene. În contextul crizei economice, ocuparea forței de muncă este o prioritate. Cei 30 de specialiști ai regiunii Centru prezenți la Sibiu au analizat situația economică, punctele forte, dar și cele slabe pentru a se lua măsurile privind promovarea ocupării forței de muncă, a formării și incluziunii sociale. Toate acestea au fost dezbătute în cadrul unei mese rotunde. Masa rotundă are drept scop implementarea și actualizarea, de fapt, și implementarea Planului Regional de Acțiune în Ocupare și Incluziune Socială în regiunea Centru. Este vorba de un parteneriat, zicem noi, de succes între acest secretariat tehnic care s-a înființat în cadrul proiectului prin POSDRU și Pactul Regional. Este vorba nu numai de a folosi posibilitățile oferite de programul operațional care privește calificarea forței de muncă, ci este vorba de realitatea existentă, mai ales la noi în județ, unde avem un grad de ocupare destul de redus al forței de muncă. Sunt persoane care sunt în șomaj, sunt altele care nu sunt calificate, iar calificarea care se poate face pe bani europeni ar trebui să fie lansată pe o scară mai largă decât s-a întâmplat până acum. Pentru a veni în sprijinul celor care implementează proiecte finanțate din Fondul Social European, Universitatea Româno-Germană organizează joi și vineri 2 cursuri de pregătire în domeniile management financiar, contabilitate și audit, la care participă peste 50 de specialiști.